Aviația nu reprezintă doar o breaslă mai deosebită, ci și o mare familie. Pentru ca o aeronavă să poată zbura este nevoie de eforturile unei echipe complexe, de la tehnici de sol până la piloți. Unul dintre membrii acestei echipe este maestrul militar Ionuț Ciocoiu. Ionuț are pasiuni mai deosebite, precum sculptura în lemn și confecționarea de icoane în relief. Fascinația pentru lemn și prelucrarea lemnului o am din copilărie. Bunicul meu a fost un fel de meșter al satului. La el am văzut prima dată ce poate face mâna omului atunci când crezi în ceea ce faci. Proiectul la care lucrez este o cruce de lemn care va fi amplasată la mormântul pilotului erou Ștefan Dragnea. Inițiativa a venit din partea colegilor lui care au fost alături de soția sa după tragicul accident aviatic și care încearcă să o susțină în realizarea ansamblului funerar. Pe lângă monumentul funerar obișnuit, acest ansamblu reunește încă două tradiții. Una este cea din aviație, care presupune amplasarea unei pale de elice la mormântul unui aviator, iar cea de-a doua este tradiția locului, respectiv Poiana Mare, județul Dolj. În această zonă se obișnuiește ca la mormânt să existe o troiță din lemn. Lucrarea îmbină motive decorative tradiționale românești cu elemente religioase, dar și un vultur de aviație. Această troiță este din lemn de esență tare, stejar, deoarece una din cerințele unei lucrări din lemn amplasată în aer liber este rezistența. Ea este supusă la variații mari de temperatură, vânt și umiditate și trebuie să reziste chiar sute de ani. Un lucru interesant este că unii dintre colegii lui Ștefan Dragnea s-au oferit să mă ajute efectiv la realizarea acestei cruci.